început Caragiale acum 3 ani de zile. Am făcut o machetă pentru un concurs organizat de Primăria București. Am câștigat acest concurs și am început să mă gândesc că ar trebui Caragiale făcut altfel decât se face de obicei, un simplu personaj cu pălărie, cum există acum în fața Teatrului Național. Și m-am gândit pentru spațiul respectiv că ar trebui să pun și personajele din operele lui. Și mi-a venit această idee de a pune toate personajele într-o căruță a vremii, de la o fotografie din perioada respectivă. Sigur că te duce gândul și la căruța cu paiațe și la personaje, în general personajele lui Caragiale. Am făcut câteva variante ca schițe, să intru în pielea personajelor, în starea vremii și chiar am mărit una dintre machete 1:1. Dar mărirea aceasta punctuală a machetei mi-a dat un rezultat pe care eu nu l-am vrut și drept care am aruncat toată macheta și am regândit lucrarea ca o piesă de sine stătătoare, plecând doar de la machetă și transformând-o în așa fel încât lucrarea să nu fie o mărire exactă a machetei, ci să fie doar ideea și spiritul ei. De altfel, toată această lucrare este spirit Caragiale și mai mult aș dori ca atmosfera pe care o degajă personajele mele să fie cât mai aproape de perioada respectivă. Sigur că, într-un fel, îmi este și ușor să fac lucrul ăsta, pentru că mă ajută vestimentația, care este destul de bogată și destul de frumoasă și specifică perioadei respective și prin limbajul plastic pot să o redau încât să fie ea o sculptură în sine. Caragiale, la început am vrut să-l fac lângă trăsură, deci să nu-l integrez total în caleașcă, deci să-l fac lângă ea și această compoziție am ținut-o cam 2 ani de zile, dar ulterior, fiind spațiul destul de mare în fața Teatrului Național, m-am gândit să pun și un personaj care stă și privește. Chiar l-am numit Privitorul. Dar cum privitorul ăsta anonim nu m-a satisfăcut, m-am gândit că el ar trebui să fie chiar Caragiale. Și această idee de dedublură a lui Caragiale mi-a plăcut foarte mult. Deci există acest Caragiale care stă pe scaun, detașat la câțiva metri de lucrarea propriu-zisă, și al doilea Caragiale care stă rezemat de lucrare, de căruță, și care se integrează în compoziție și face masă cu personajele respective. E o idee nouă și chiar interesantă cum Caragiale, artistul, își privește opera și personajele lui.
Sper ca această compoziție să fie un lucru așa cum îl simt eu acum. Sper să-mi iasă acest lucru.